I'm innocent. I didn't do it. Okay. I've maintained that the whole time with their spouse. Doesn't mean that they would put their hands on their kids. I just don't understand how you find somebody guilty. Right or die. Salutare, fan True Crime, azi zi de traumă, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribili criminali pe care am putut să-i găsesc vreodată. Astăzi vorbim despre decesul unui bebeluș de doar 2 săptămâni și este destul de grafic, deci dacă sunteți sensibili vă propun să dați skip la videoclipul de astăzi. Avem pe canal și videoclipuri în care bărfim mai mult, videoclipuri în care râdem puțin. Astăzi avem un caz extraordinar de teribil, așa că vă rog frumos puneți mâncarea aia deoparte, nu merită absolut nici măcar cea mai bună sarma din lumea asta. Dar totuși poftă bună dacă ești subscriber. Protagoniștii poveștii de astăzi sunt doi oameni extraordinar de toxici și agresivi care sunt îndrăgostiți lulea unul de celălalt și o să vă iau pe rând, ok? Primul despre care vorbim astăzi, care este și cel mai psihopat dintre toți, este Christopher McNabb și s-a născut în martie 1990 în Georgia, America. Cazul despre care vorbim astăzi s-a întâmplat în 2017. El locuia împreună cu tatăl și mama lui vitregă și nu s-a întâmplat nimic traumatizant în copilărie care să explice comportamentul lui mai târziu. Nu era o familie toxică, dar când a ajuns la adolescență a început să fie acest băiat foarte rebel și nu vă gândiți ca orice alt adolescent, da, vreau să stau până mai târziu seara, mă văd cu nu știu ce gagici. De la vârsta de 14 ani și-a pus în plan să-și facă un cazier lung și lat. Se bătea cu alți oameni. La un moment dat a jefuit o casă, a jefuit 2 case, a furat o mașină, substanțe ilegale, alcool. A furat până și din propria casă ca să își întrețină această adicție de droguri. Încetul cu încetul, Chris devenea un băiat slash bărbat foarte agresiv și violent, fără pic de control. Faza este că de obicei în cazurile de genul avem neglijență din partea părinților, poate abuz în familie, dar nu și aici. Chris era pur și simplu într-un anturaj foarte, foarte prost și tatălui a suferit enorm încercând să îl aducă pe calea cea bună. Până la vârsta de 17 ani, Chris a fost arestat de cel puțin 7 ori. A fost arestat de 5 ori într-o singură lună și de fiecare dată era eliberat după. Abia după al 5-lea arest din acea lună, Chris este băgat în închisoare. Ei! Da, Chris este băgat în închisoare și stă acolo până la vârsta de 21 de ani. Când Chris avea 24 de ani, este introdus unei alte fete, cumva o prietenă de-a familiei, să spunem așa. Numele ei este Courtney Bell și s-a născut în martie 1993. Haideți să vă spun puțin despre Courtney ca să vedeți cum ajungem în situația în care o să ajungem. Mama ei, numele ei este Pam, iar Pama noastră a făcut 7 copii cu 5 bărbați diferiți. Printre acești 7 copii și Courtney, bineînțeles. Tatăl lui Courtney era Tim, iar în momentul în care această fată s-a născut, Pam a dispărut. A zis, da, nu mulțumesc, da, nu vreau să am grijă de această fetiță, mulțumesc frumos, Tim, ai tu grijă de ea, te rog frumos. Tim era un tată desăvârșit, era foarte dedicat să aibă grijă de această fată. Ideea este că, deși Pam nu voia să fie mama acestei fete, voia în continuare să stea în această familie și s-a dat drept o prietenă de familie. Efectiv, Courtney o vedea pe Pam la diferite grătare, la cine în familie și credea că este pur și simplu o prietenă de familie. Nu știa că este mama ei biologică. La vârsta de 12 ani, fata noastră descoperă că Pam este mama ei biologică și se duce la ea. Hei, știu adevărul, să știi că nu este nicio problemă, te înțeleg perfect. Putem forma de acum o relație mamă și fiică. Fata asta n-a avut nicio figură de mamă, nicio figură de femeie în viața ei care să o îndrume în viață. Iar Pam era ceva de genul nu, mersi, adică, da, bine, ai aflat, dar problema ta. Adică te-am părăsit dintr-un motiv. Eu vin la aceste cine și la grătarele astea în familie ca să am și eu ce să mănânc, nu știu, n-am chef să gătesc, n-am chef să dau bani pe mâncare, tai cu tai tu. Pam, în continuare, a rămas această prietenă de familie și tot ea a fost cea care a introdus-o pe Courtney lui Chris. Chris avea 24 de ani în perioada aceea, iar Courtney avea doar 21. Dragoste la prima vedere, 2 porumbei care se iubeau enorm și un lucru pe care a uitat Pam să îl menționeze este că, virgulă, Chris al nostru este fiul fratelui ei, adică este nepotul ei, adică Courtney și Chris sunt verișori de gradul 1. Chris și Courtney, îndrăgostiți, lulea, deja de câteva luni împreună, dulce dragoste, Bonnie și Clyde, cum vreți voi să-i ziceți, când la un moment dat se face o adunare de familie puțin mai mare, să spunem așa, da, și oamenii au început să observe că acești 2 verișori de gradul 1 sunt împreună. Nu știu dacă v-a anunțat cineva până acum, dar
dar voi știți că sunteți verișori de gradul 1. Ce faceți voi aici se numește incest și, în primul rând, este destul de ilegal în majoritatea statelor din America. Șocul de pe fața celor doi, sincer, nici măcar nu prea pot să îi învinovățesc atât de tare pe chestia asta, pentru că ei nu au crescut împreună. Courtney nici măcar nu și-a cunoscut mama până la vârsta de 12 ani, adică bine, nu știa că este mama ei și, efectiv, ei deja erau împreună de câteva luni de zile și nimeni nu s-a gândit până acum să le zică că ei sunt verișori. Dacă eu, printr-un absurd, aș ajunge să aflu chestia asta, dar eu să fiu împreună cu o persoană și persoana aia să fie rudă cu mine de gradul 1, nici n-aș sta pe gânduri de spărțire. Aia e, suferim împreună, it is what it is, asta este viața, trecem peste. Dar hei, eu să zicem relativ că sunt o persoană normală, psihic vorbind bine, cu semne de întrebare, dar Courtney și Chris aveau o mare durere în fund. Who cares? Când au aflat, normal, au fost șocați, dar aia e, fapta deja a fost consumată. Tatălui Chris era la fel șocat când a aflat, dar hei, fiul meu, tocmai ce a ieșit din închisoare, este un infractor dedicat, cazierul lung și lat. Faptul că este într-o relație cu verișoara lui, se putea și mai rău, nu? Plus o mică paranteză pe care vreau să o fac, incestul este ilegal în majoritatea statelor din America și în majoritatea țărilor, dar în Georgia, unde erau ei, nu era ilegal. Cu timpul, cei doi au început să zică că sunt soț și soție și puteau să se căsătorească legal vorbind, dar nu s-au căsătorit pe foaie și acum, unul din motivele principale pentru care incestul este ilegal nu e pentru că este scârbos în primul rând, ci pentru că relațiile intime între rude apropiate cresc semnificativ riscul bolii genetice la urmași. Așa că dacă vrei să fii împreună cu verișoara ta, you do you, boo, whatever, ascultăm și judecăm, dar măcar nu faceți copii. Un an după ce acești doi verișori s-au întâlnit, Courtney rămâne gravidă. Suntem în 2015, Chris are 25 de ani, Courtney are 22 și naște prima fetiță pe nume Clarissa. Acum, chiar dacă cei doi erau mega îndrăgostiți, era mai mult manipulare din partea lui Chris. Era foarte posesiv și violent și să nu mai zicem de cazierul ăla lung și ani de pușcărie. Iar cireașa de pe tort o și înșela. A înșelat-o cât era gravidă. Însă Courtney spera că după ce fac acest copil minunat împreună, se va calma, se va așeza la casa lui, poate se mută împreună undeva să crească această fetiță. Guess what? Vă rog frumos, luați-vă ceaiul, luați-vă cafeluța, pentru că s-a descoperit mai târziu că Chris al nostru a înșelat-o pe Courtney cu Pam, propria mamă, mătușa lui, soacra lui, I guess. Pam a negat că ar fi avut vreo relație cu el sau vreo relație intimă cu acest bărbat, dar scuzați-mă pe mine, astea nu sunt poze pe care le faci împreună cu mătușa ta, a.k.a. soacră ta. Asta este și perioada în care Chris a început să-și facă tatuaje pe față și culmea ironiei, culmea ipocriziei, dacă e să o luăm așa, unul din tatuajele de pe fruntea lui era loialitate, cuvântul loialitate. Da, Chris, da, bravo, da, te credem. La 2 luni după ce fetița lui s-a născut, 5 mandate de arest au fost scoase pe numele lui Chris și a fost băgat în pușcărie din nou, de data asta pentru 1 an și 2 luni. Septembrie 2016, Chris iese din închisoare. Gata, știu, este timpul să mă așez la casa mea. Știi, am pierdut primul an și jumătate din viața fetiței mele. Hai să o luăm de la capăt. Iubita mea soție, verișoară pe care am înșelat-o cu mătușa mea, a.k.a. soacră mea. Hai să o luăm de la capăt. Hai să mai facem un copil. Ok, da. Mai facem un copil, Chris. Hai să nu mai facem un copil. Courtney rămâne gravidă pentru a 2-a oară și se mută în acest trailer împreună. Practic erau aceste case mobile, o rulotă puțin mai mare din câte am observat eu. Chestia asta este foarte comună în America și totul este bine mersi, ok? Courtney gravidă, stă acasă să o îngrijească pe Clarissa, Chris merge la muncă. Singura problemă este că amândoi sunt dependenți de metamfetamină. Sunt niște substanțe ilegale extraordinar de periculoase. Trecăm peste. În acea rulotă, să vă zic cum locuiau acești oameni, aveau 2 camere separate. Una trebuia să fie a Clarissei, dar nu. În acea cameră era efectiv o ghenă de gunoi. Acolo își aruncau ei toate gunoaiele și cei 3 dormeau în același pat. Acum știu că v-am zis că Chris era extraordinar de agresiv, de toxic, însă Courtney nu era prea departe. Amândoi niște oameni dezastruoși și nu era o atmosferă în care puteai crește un copil, mai ales un copil nou născut care urma să vină. 23 septembrie 2017, a 2-a fetiță se naște. Numele ei este Kalia. S-a născut prematur la 8 luni și a fost ținută la spital timp de 4 zile, iar pe 27 septembrie Chris și Courtney au adus-o acasă
pe micuța fată. Acum, întrebarea este, oare ne bucurăm că avem această fetiță care tocmai s-a născut, o aducem acasă? Fetița asta pe care am conceput-o intenționat? Normal că nu ne bucurăm, pentru că prioritatea noastră sunt drogurile. 4 zile mai târziu, 1 octombrie, Courtney o ia pe Clarissa, cea de 2 anișori, și pe Kalia, care are doar 8 zile, și le duce la verișoara ei acasă. Verișoara ei, numele ei este Megan. S-au dus în vizită, ok? Megan este foarte, foarte fericită, o vede pe Clarissa, o vede pe cea de 8 zile, totul este bine, mersi. Iar la un moment dat, Courtney se uită la Megan și îi spune, știi ceva? Mă duc până la magazin, plec 10 minute. Poți să te uiți după cele 2 fete ale mele timp de 10 minute? Iar Megan, bineînțeles că este de acord, dar lasă-le aici, nu este nicio problemă, te așteptăm aici. Courtney iese pe ușă, trec 10 minute, trec 20 de minute, trece o zi, trec 2 zile și Courtney încă nu s-a întors după cele 2 fete. Megan, săraca, avea deja 4 copii, așa că după astea 2 zile îl sună pe Tim, tatălui Courtney, ok? Te rog eu frumos, vino și ajută-mă, nu dau de Courtney, nu dau de Chris, ajută-mă! Ia-o măcar pe Kalia de aici, pentru că nu fac față la 6 copii. Bineînțeles că Tim vine în grabă, o ia pe Kalia de acolo, a lăsat-o pe Clarissa la Megan, dar o ia pe fetița cea mică, pentru că efectiv această femeie nu făcea față absolut deloc, și Tim se duce către rulota lui Courtney și Chris. Ajunge acolo, cei doi nu sunt acasă, înăuntru este un jeg total, vorbim despre mucegai, vorbim despre gândaci, este un loc unde nu poți crește 2 fetițe, țin să vă repet, ok? Iar Tim, supărat de ceea ce a găsit acolo, mai ales pentru că își iubea nepoatele foarte, foarte mult, s-a dus și le-a luat mașina. Mașina a fost cumpărată de Tim cadou pentru Courtney și Chris, ca să se descurce, ok? Ca să aibă o formă de transport. Avea o cheie de rezervă, le-a luat mașina, a luat-o pe Kalia cu el și s-a întors înapoi acasă. Asta era cumva pedeapsa lui pentru Courtney, ok? Nu ai grijă de cele 2 fete, le-ai lăsat în grija lui Megan 2 zile, da, îți iau mașina. În aceeași seară, Courtney vine nervoasă la tatăl ei acasă, nu pentru că i-a luat copiii, nu pentru că a luat-o pe Kalia, cea de 8 zile, era nervoasă că i-a luat mașina. Courtney a ajuns până în punctul în care a sunat la poliție să îl denunțe pe Tim că i-a răpit fiica. Poliția ajunge acolo. Și ce să vedeți? Da, cred că e mai bine ca cele 2 fete să locuiască cu bunicul lor până vă puneți voi pe picioare. Pentru că dacă le ducem înapoi acolo, o să chemăm protecția copilului. Vreți să știți care a fost reacția lui Chris? S-a uitat la Tim și a zis, da, poți să păstrezi fetele atâta timp cât îmi dai mașina înapoi. Îți dai fetele la schimb pentru o mașină. Tatălui Courtney a încercat să o ajute cât de mult a putut și a spus, uite, dacă îți cureți rulota, dacă te pui pe picioare, dacă creezi un loc sigur pentru aceste 2 fete, ți le aduc înapoi fără nicio problemă, îți dau și mașina, te ajut în continuare. Eu nu am luat-o ca să-ți fac ție rău, nu ți-am luat mașina ca să-ți fac ție rău, vreau să te învăț o lecție și vreau să te învăț să fii o mamă bună, pentru că nu vrei să ajungi ca Pam. Courtney a înțeles ideea, s-a întors înapoi la rulota, a făcut curățenie, a încercat să creeze acest loc sigur pentru cele 2 fete, iar 3 zile mai târziu, pe 6 octombrie, Tim se duce la fata ei și o dă pe Clarissa, cea de 2 anișori, și pe Kalia, care în punctul ăsta avea 14 zile, 2 săptămâni de viață. A doua zi dimineața, 7 octombrie, Courtney sună la 911. Am 2 fete, una de 2 anișori și una de 2 săptămâni și o zi. Cea de 2 săptămâni și o zi, Kalia, a dispărut. A fost răpită în mijlocul nopții. Nu știu unde se află Kalia, vă rog frumos, ajutați-mă. Am sunat la familie, am sunat la prieteni, nu o găsesc. Nu știu cine a luat-o, cine vrea să se răzbune pe noi în halul ăsta. Un lucru ciudat de la apelul ăsta este că în timpul apelului, Courtney a început să strige după Kalia în stânga și în dreapta. De parcă Kalia nu este o fată de 2 săptămâni. Ce se aștepta? Să răsară într-un colț? Da, mamă, m-ai strigat? Poliția ajunge la rulotă. Courtney este foarte, foarte agitată. Are un ochi vănăt. La un moment dat, cât vorbeau cu ea, a și încercat să dea vina pe fata de 2 anișori. Poate a făcut Clarissa ceva. Cum să dai vina pe fata de 2 anișori? Ok, Courtney, dar unde e Chris? Unde e Chris? Chris este în pădurea de lângă. O caută pe Kalia. Ce cauți în pădure, fratele meu? Dacă cineva ți-a răpit fiica, da? O face din diferite motive. Te gândești la trafic de carne vie, la trafic de organe. De ce o cauți în pădure? Amândoi automat sunt luați la audieri, bineînțeles, și Chris din prima este foarte, foarte defensiv. N-am avut nimic de a face cu asta. Nu știu, am câțiva dușmani, poate ei au încercat să-mi răpească fiica, poate chiar au răpit-o, dar eu sunt complet nevinovat. Cine se scuză se acuză. Nu te-a acuzat nimeni în primul rând, ok? N-a zis nimeni că ești vinovat. Ești luat la audieri pentru că asta trebuie să facem. Asta este protocolul. Noi suntem autorități, voi sunteți părinții, trebuie să răspundeți la niște întrebări și trebuie să o faceți la secția de poliție. De ce
te scuzi atât de mult? Nu te-a învinovățit nimeni. Cei doi sunt lăsați să plece, bineînțeles, pentru că nu au avut nicio dovadă că ei ar fi avut ceva de a face cu lucrul ăsta și începe căutarea. Se strânge lumea din vecini, se strâng rudele, se strâng prietenii, bineînțeles, foarte mulți ofițeri de poliție și o caută peste tot, mai ales în pădurea de lângă rulotă. Chris, în aceea zi, și apare la știri extraordinar de devastat și foarte dramatic. Își vrea fetița înapoi. În aceeași seară, Chris și Courtney se duc acasă la verișoara lor să doarmă. A doua zi dimineața, verișoara se trezește și le spune: hei, vă treziți și voi, mă duc să o caut pe Kalia. Da, nu, noi o să mai stăm să ne odihnim, suntem foarte obosiți. Dacă eu aș avea o fiică de 2 săptămâni care a fost răpită din pătuțul ei peste noapte, nici n-aș mai dormi în seara aia, ok? Aș căuta o zi și noapte. Tu-mi zici mie că te trezește dimineața, vară ta, să zică: hei, ne strângem iară toți, să mergem să o căutăm pe Kalia. Și răspunsul tău e: da, încă mi-e somn, mai stau o leacă să mă odihnesc. Girl, no! Câteva ore mai târziu, pam! Răsare, dă nicăieri, o Doamne, nepoata mea a dispărut. Femeia asta și gets on my nerves, ok? Courtney primește un apel. Kalia a fost găsită. Courtney e ușurată. Au găsit-o pe Kalia. Ne-au găsit fata de 2 săptămâni. Însă Chris are o reacție extraordinar de neobișnuită. O să dea vina pe mine, o să intru la închisoare pe viață, iar Pam se uită la el și zice: fugi, fugi. Dacă tu crezi că o să te bagi la închisoare, fugi acum. Încearcă să scapi de poliție. Chris, Pam, nu știu cum să vă zic, dar nu a zis nimeni că această fetiță a fost găsită moartă. Doar au zis că au găsit-o. N-a zis nimeni că a decedat. De ce să fugi? Chris fuge. Bineînțeles, fuge, încearcă să scape de poliție. A dispărut, a fost mâncat de pământ. Kalia și o prietenă de familie se duc către rulotă și atunci descoperă că fetița ei de doar 2 săptămâni nu a fost găsită în viață, bineînțeles. Ea a fost găsită în pădure, pădurea de lângă rulotă, da, unde se afla Chris în acea dimineață, și acolo era o groapă săpată de 1 metru adâncime. Înăuntru era această sacoșă roșie și Kalia se afla înăuntru în stare de putrefacție, înfășurată în hainele lui Chris. Acum o să ne reîntoarcem la starea în care era găsită această fetiță și la autopsie, pentru că este extraordinar de sfășietor. Dar acum, cazul ăsta nu mai este un caz de răpire, este un caz de omucidere. Unde e Chris? Courtney, știi cum unde e Chris? Câteva ore mai târziu, Chris ajunge într-o benzinărie. Era murdar din cap până în picioare, de parcă a alergat prin pădure și era clar sub influența drogurilor. El a început de nicăieri să țipe la caseriță: nu sunt eu de vină! Nu sunt de vină! Nu chemați poliția, eu nu sunt de vină! N-am făcut nimic! Nu știu, și dacă mi-aduceați 1000 și 1000 de dovezi care să arate că acest bărbat este complet nevinovat, eu tot cred că el este vinovat. Oamenii au sunat la poliție și Chris este arestat. 3 luni mai târziu, autoritățile o arestează și pe Courtney pentru neglijență care a dus la moartea bebelușului. Mai 2019, acum 6 ani de zile, începe procesul. Avem autopsia adusă în față. Trebuie să vă avertizez că ceea ce urmează să vă zic este extraordinar de grafic, ok? Avea oase rupte și sub obraz avea o tăietură foarte mare, efectiv de la mijlocul gurii până la ureche. Avea lovituri la gură atât de severe încât dinții de lapte care nu erau ieșiți din gingie, că vorbim despre o fetiță de 2 săptămâni, au fost scoși în afară și câțiva dintre ei erau lipsă, nu mai erau acolo, deci a fost lovită în gură atât de tare încât dinții ei nu numai că au ieșit, s-au dus de tot. Un alt lucru care s-a întâmplat la autopsie, doctorii au fost nevoiți să facă o tăietură de la urechea dreaptă până la urechea stângă prin spate ca să poată dezlipi pielea și să se uite dacă a fost vreo leziune făcută la cap. În momentul în care au dat pielea la o parte, trebuiau să vadă craniul, care pentru un bebeluș este puțin mai moale decât un craniu de adult, dar trebuie să fie acolo. În loc de această bucată de craniu, era gol. Era o gaură. Efectiv, fata asta avea craniul spart direct așa la spate. Creierul dinăuntru era deja lichid, de la lovituri, de la lichidele de dinăuntru și de la putrefacția în care intrase. Doctorii au declarat că au fost nevoiți să ia tot acest lichid dinăuntrul craniului și să-l pună într-o caserolă ca să-l poată examina și era efectiv în formă lichidă. S-a declarat, bineînțeles, că acele leziuni nu aveau cum să fie cauzate accidental, ea a fost ucisă în bătaie. Acum, sacoșa și hainele în care această fetiță era înfășurată erau, bineînțeles, ale lui Chris, iar ora decesului fusese stabilită între 5 și 10 dimineața. Între orele acelea,
Chris era treaz. Cum știm noi că acest bărbat era treaz între 5 și 10 dimineața? Ei bine, în orele alea, el a dat mai multe mesaje pe Facebook amantelor. Cum, fratele meu, să-ți omori fiica de 2 săptămâni și după să te duci să dai mesaj amantei? The audacity of this man, nu am efectiv psihic, nu mai duc. Christopher McNabb a fost găsit vinovat și a primit închisoare pe viață. Courtney a fost găsită și ea vinovată și a primit 30 de ani de închisoare. Nu s-a găsit nicio dovadă concretă care să arate faptul că această femeie este vinovată de ceva. Deși eu m-am uitat la toate înregistrările de la tribunal, la tot ceea ce am găsit și m-am uitat la femeia asta și numai după cum a reacționat în tot cazul ăsta, e 100% vinovată. Asta este strict părerea mea, puteți să aveți total altă părere, dar ea nu a fost găsită vinovată de ucidere de gradul 1, a fost găsită vinovată de neglijență care a dus la uciderea acestui bebeluș, pentru că știți voi substanțe ilegale și tot felul, dar nu a fost găsită vinovată complet pentru moartea acestei fetițe și a primit doar 30 de ani de închisoare. O să ne întoarcem la Courtney, dar Chris a avut ocazia să vorbească la tribunal și asta este ceea ce a spus. I'm innocent. I didn't do it. Okay. I've maintained that the whole time. Just because somebody has domestic abuse issues with their spouse doesn't mean that they would put their hands on their kids. I just don't understand how you find somebody guilty of doing something to a 15-day-old baby. And I would never do it. I would never do this. That's all I got to say. I would never do it. I'm innocent. Ideea este că ăsta este unul din cazurile în care noi nu știm concret ceea ce s-a întâmplat în acea dimineață. Nu a spus nimeni absolut nimic, ei în continuare au susținut că sunt complet nevinovați. Nimeni nu știe cine ar fi putut lua această fetiță de 2 săptămâni, să o pună în sacoșa lui Chris, să o învelească în hainele lui Chris, să o bată în halul ăla și să o îngroape în pădure. Cine știe, poate era un dușman de-al lor. Bineînțeles că avem foarte multe speculații și teorii, ceea ce e cumva mai plauzibil este faptul că cei doi erau sub influența substanțelor și poate s-ar fi enervat că această fetiță plângea, poate s-ar fi enervat că trebuiau să aibă grijă de ea și într-un moment de furie au început să o bată. Poate era doar vina lui Chris, poate era doar vina lui Courtney, poate era vina amândurora, dar ce e clar e că acești doi oameni și-au ucis cu sânge rece fetița de 2 săptămâni. Acum ne întoarcem puțin la tribunal, o altă chestie interesantă pe care voiam să o adaug aici. Chris era atât de, nu știu dacă să zic instabil psihic, dar pur și simplu atât de wild, putem spune așa. O altă persoană care a depus mărturie la tribunal a fost un psiholog, această femeie, care a zis că la o săptămână după arestul lui Chris s-a dus să îl ia la întrebări și erau numai ei doi într-o cameră și în momentul ăla Chris s-a dezbrăcat în fundul gol și a început să își satisfacă plăcerile în fața ei. Până în ziua de astăzi, Chris se află după gratii și sperăm că va putrezi acolo, ok? În continuare spune că este complet nevinovat, în continuare el spune că este după gratii fără niciun motiv, dar Courtney noastră în februarie 2022, la 3 ani după ce a fost arestată, a fost eliberată pentru că s-a stabilit că nu aveau destule dovezi împotriva ei. Este în libertate, oameni buni. Femeia asta este în libertate. Atât a fost acest caz. Sunt conștientă că nu a fost unul atât de lung, dar a fost foarte, foarte grafic. Bineînțeles că găsiți toate videoclipurile de la tribunal. O să vi le las în descriere dacă vreți. Sunt extraordinar de lungi și obositoare. Foarte mulți oameni implicați în acest caz, dar a fost extraordinar de tragic. Sunt tare curioasă dacă știați deja de el și dacă știați deja de el și a stat aici doar ca să mă auziți pe mine, vă iubesc din suflet. Mulțumesc enorm de mult. Eu am fost Ceci. Acesta a fost cazul Kaliei McNabb, iar până trauma viitoare, stay safe. Iar mi cald, iar îmi dau jos șosetele. Cheamă-l o leacă pe Luță, Babi! Cine mă caută, fratele meu? Nu, și stai cu tactul! Nu, a sunat nașpa. Căcamaș în sus.